Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, vă invit cu drag și pe Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Aveți link în primul comentariu. Hai să vedem așadar mesaje pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem. Bun, și a ieșit prima carte. Cavalerul de monede, judecata întoarsă. Da? Văd aici că poate să fie și un moment în care lucrurile încetinesc, e ca și cum ți-ai propus să faci ceva, doar că aceste aspecte pot încetini. Mai văd aici și o perioadă în care e nevoie să faci un drum în interes financiar sau aștepți pe cineva să-ți vină în vizită. Mai poate să fie de asemenea și o perioadă în care te concentrezi pe un anumit proiect, poate la locul de muncă, dar ce văd eu aici este o persoană sigură pe ea, o persoană deschisă, o persoană stabilă, o persoană care este foarte respectată sau o persoană care respectă foarte mult anumite lucruri. Mai văd aici și pe cineva pe care tu te poți baza. Bun, hai să vedem. În plan personal avem Împăratul, o legătură cu Zodia Berbec. Este un moment aici în care tu îți impui propriile reguli în casa ta, în cercul de prieteni. Mai poate să fie și că acest bărbat ar putea avea un rol important în viața ta. Poate este cineva din familie, poate este un prieten, pentru alții poate vă intră în casă acest bărbat sau îl așteptați. E o perioadă în care se hotărăsc foarte multe lucruri în viața ta. Apoi avem pajul de bâte. Uite, o veste bună pe care o primești. O activitate nouă în fața căreia te deschizi. Mai poate să fie și o legătură cu o persoană mai tânără. Este o persoană aventurieră, entuziasmată, curajoasă, cineva căruia îi place foarte mult să se concentreze pe activități noi. Este o persoană foarte curajoasă, dar ce mai văd eu aici poate să fie și o propunere pe care o primești. Poate chiar în dragoste. Hai să vedem Împăratul ce spune. Și avem așa, 9 de monede, asul de cupe. Da? O bucurie pe care o ai. Uite, poate să fie și un sentiment de pace pe care acest om ți-l oferă. Pentru alții, în schimb, simt aici că sunteți într-o perioadă în care aveți încredere în forțele proprii, este o perioadă în care sunteți siguri pe voi, este o perioadă în care poate ești independent sau independentă din punct de vedere financiar și asul ăsta de cupe, uite, vine către tine cu o veste bună. Poate pentru alții, uite, chiar dacă ești femeie, e o perioadă în care tu iei atitudine în plan personal și îți impui propriile reguli, ești foarte stăpână pe tine. Hai să vedem pajul de bâte, ce spune. Și avem așa, 7 de monede, pajul de spade. Cineva aici se uită spre trecut. Da? Poate să fie și o vestă pe care o primești în legătură cu o așteptare în care ești pus sau pusă. Mai văd aici și o persoană foarte curioasă, cineva care vrea să știe multe lucruri, cineva care își dorește să îți fie alături. Poate pentru unii așteptați un răspuns legat de un examen sau un răspuns legat de o persoană mai tânără. Mai vreau o carte. Și avem așa, 3 de spade, faetonul, o legătură cu zodia Rac. Văd aici. Cineva care face un drum undeva anume. De asemenea, mai poate să fie și faptul că ai aici o persoană cu inima frântă sau o persoană îndurerată, o persoană supărată în legătură cu o călătorie posibil sau în legătură cu un drum. Mai vreau o carte. Puterea, o legătură cu zodia Leu.
Este o luptă aici care apare și care are legătură cu o persoană care nu are suficiente informații sau are legătură cu o persoană care analizează mult mai atent tot ceea ce s-a întâmplat. Unii poate aveți ceva de rezolvat în legătură cu o moștenire, în legătură cu o călătorie. Da? Dar uite, văd aici pe cineva care se simte trădat. Pentru alții poate să fie și cineva care din contra fuge, evită ceva anume. Pentru tine avem 7 de monede, da? Pentru tine. Uite, ești într-un moment aici în care te concentrezi foarte mult pe economiile tale, te concentrezi foarte mult pe tot ceea ce ai adunat până acum, fie ca și informație, fie din punct de vedere financiar. E ca și cum recapitulezi ceva din viața ta. Pe de altă parte, văd aici și o împlinire foarte mare din punct de vedere profesional. Apoi avem Marele Preot, da? Marele Preot întors. Aici ce m-aș gândi eu, văd o conexiune cu o persoană mai dură, poate să fie o persoană care profită de o anumită poziție în care se află. E cineva care are niște principii de viață, are niște idei din asta fixe. Pentru alții, mai văd aici și o veste ciudată, fie legată de un examen, fie este o veste ciudată legată de o persoană pe care tu o respecti foarte, foarte mult. Hai să vedem. 7 de monede. Și avem așa, Soarele și Marele Preot. O legătură cu zodia Taur, mai avem aici zodia Leu. Un succes, o bucurie foarte mare pentru tine. Poate să fie un succes legat de un contract, de un parteneriat, poate să fie vorba despre o persoană suspusă, poate să fie vorba și despre o avansare a ta, poate la locul de muncă, sau despre un răspuns pozitiv care apare. Hai să vedem ce-i cu Marele Preot. Avem 10 de monede, pajul de monede. Da, deci aici văd ca o adunare de oameni, nu știu, o ședință. Poate să fie și o hotărâre care se ia la locul de muncă, dar aici, uite, avem un paj de monede, deci iar discutăm despre o altă etapă, despre noi începuturi. Poate să fie și o propunere pe care o primești din punct de vedere financiar, este o propunere care presupune să și înveți ceva sau este o propunere care presupune să și analizezi mai atent o anumită situație. Aici totuși văd și un rege de spade, deci atenție pe la un inamic, cineva care nu respectă totul, este o persoană mai șireată din fire, o persoană mai singuratică, mai secretoasă, mai ciudată. Zece de spade, 3 de bâte. În sfârșit, văd aici, în sfârșit. 2 de bâte, uite, poate să reprezinte și faptul că pui punct la o așteptare. Șase de bâte, Luna, o legătură cu zodia Pești. O bucurie pentru tine. O bucurie, Luna aici, bineînțeles, poate să reprezinte și o bucurie, dar care cumva o ții pentru tine, sau bucuria asta îți oferă și o oarecare teamă de necunoscut, câteva emoții pe care le văd eu aici. La bază avem 6 de spade și uite, e ceva legat de un drum. Ok, hai să vedem în continuare. Surpriza, wow, Cavalerul de cupe, 7 de cupe. Surpriza e în dragoste, dragilor, și are legătură cu cineva care deodată așa se retrage dintr-o poveste de iubire. Sau e cineva aici supărat pe dragoste, o persoană care are mai multe opțiuni sau o persoană care își face tot felul de gânduri, tot felul de iluzii. Hai să vedem. Cavalerul de cupe. Și avem așa, moartea și 6 de monede.
o legătură cu zodia Scorpion. Aici surpriza poate avea legătură și cu faptul că se închide o perioadă de indecizie în dragoste. O perioadă în care cineva tot se împărțea aici în două direcții, două situații diferite. Și uite, e un personaj care totuși dă dovadă de foarte mult curaj. Este un personaj care știe foarte bine ce își dorește, dar parcă e cineva care în același timp e posibil să reacționeze puțin dur. E ca și cum tot omul ăsta n-a fost serios, da? Cavalerul de cupe, și tot el cumva și apărarea, tot el cumva încearcă să iasă bine din situație. Hai să vedem în continuare, da? Cei cu 7 de cupe, uite, spre exemplu. Și avem așa 6 de spade, justiția, o legătură cu zodia Balanță. Și uite, cineva care face un drum pentru a semna niște acte, face un drum pentru a lua o hotărâre. Mai poate să fie și că aici se poate lua o decizie în legătură cu această schimbare. Ca și cum se clarifică o situație complicată. Uite, deci mie tot îmi apare aici multă dualitate. Multă joacă, multă instabilitate. Și nu e o persoană sigură pe ea, da? Sau nu e o persoană, să zic așa, extrem de sinceră. Mai vreau o carte. Îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Da, deci o persoană îndrăgostită, o persoană pasională, cineva care se simte atras de tine. Da, uite, văd cineva, așa cum spuneam, da, care fuge. Fie cineva care e pedepsit pentru niște minciuni, fie e vorba de o persoană care evită un anumit lucru, da? Fuge de o responsabilitate, fuge de ceva anume. Și uite, avem iarăși regele ăsta de spade și cu nebunul. Deci, posibil ca cineva din jurul tău să reacționeze destul de ciudat, aș spune eu. Dar pentru cei mai mulți dintre voi, eu simt că surpriza are legătură cu viața personală, pentru că, uite, avem un 4 de bâte. Deci e ceva ce ține de o petrecere, o bucurie mare, o adunare de oameni. Totuși poate să fie cineva care vine către tine zâmbind, da? Cu zâmbetul pe buză, dar nu neapărat și cu intenții stabile. Ia să vedem ce spune și acest tarot cu surpriza, că sunt curioasă, da? Deci, cineva care încearcă să te impresioneze, da? Cineva încearcă să impresioneze, uite, e o persoană disperată. Deci ce o să te mire aici este o persoană disperată, o persoană care se străduiește din răzputeri să te impresioneze. Și uite, e ceva legat și de o călătorie, o persoană care e și falsă pe deasupra. Căsătorie. Da, poate cineva aici care îți spune că își dorește căsătorie, că își dorește o relație serioasă, dar nu acționează. Avem o doamnă privilegiată și un bărbat. Dacă ești femeie, e posibil ca acest bărbat să încerce să-ți propună ceva, să încerce să te ridice, știu eu, să-ți spună cuvinte frumoase, să te impresioneze cumva. Mai vreau o carte. Onoruri mari și îngrijorare. Da, surpriza are legătură, uite, cu o persoană care este foarte îngrijorată și care încearcă din răzputeri să se apropie de tine, care încearcă din răzputeri să-ți fie alături. Mai vreau o carte. Deci cineva e disperat aici, asta e surpriza. Și avem casă și ofițerul. Casă, ofițerul și gelozia. Da? Deci o persoană geloasă. Persoană geloasă. Poate este cineva care încearcă să te acapareze, poate e cineva care se străduiește pe cât posibil să stea drept în fața ta, doar că este în același timp și o persoană geloasă, repet. E un personaj mai posesiv aici. Uite, e ca un fel de ceartă, e ca un fel de discuție în contradictoriu. Și avem relație și inamicul. Da? Deci eu simt aici că surpriza poate avea legătură cu o persoană care se simte vinovată sau știe că a greșit, doar că cumva o ia înainte ca să
ca să se scoată din situația asta. Hai să vedem ce spune acest oracol. Este un oracol nou, este prima dată când îl folosesc și am ales să o fac în această citire cu voi. Vedem ce spune oracolul Gaia. Și avem așa un cadou ascuns, supărare, un sfârșit, dar și un nou început. Deci e o surpriză aici foarte mare care, uite, poate avea legătură, repet, cu acest bărbat, cineva care poate îți pregătește ceva în ascuns, dar este o persoană supărată. Supărată în legătură cu un sfârșit, dar și cu un nou început. Și avem aici tentație, mai avem seducție, o promisiune care este încălcată. Da? Deci, cineva care, știu eu, încalcă o promisiune. Mai vreau un mesaj. Și avem așa, purificare, apă, emoții, regenerare. Da? Deci e vorba de o persoană care încearcă aici să-ți transmită emoțiile sale sau poate încearcă să te impresioneze. Avem un sanctuar interior. Deci eu cred că e cineva cam disperat așa în jurul tău. Și uite, s-a mai întors un mesaj, avem porumbelul păcii și avem libertate, a te elibera din atașamente negative. Da? Deci surpriza are legătură cu faptul că reușești să te rupi din acest atașament negativ, din această situație complicată. Purificare și avem elementul foc. A spune adevărul gol-goluț. Da? Deci o persoană, uite, sinceră. O iubire eternă. Deci totuși cineva aici care, repet, tot încearcă să amâne ceva, încearcă să-și găsească un echilibru. Ia uite, e o persoană înlăcrimată, care îți dă o veste onorabilă, o veste oficială și uite, ceva legat de o petrecere, o întâlnire, o zi de naștere. Mai vreau o carte. Și avem căsătoria. Da, căsătoria. Știu, un conflict într-o relație, poate, din jurul tău. Și avem piedici și dragoste sinceră. O persoană care zice că te iubește sincer, dar se împiedică de fiecare bolovan, da, care iese în cale. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.